Pentru ce lucru ai fost pedepsit de părinții tăi, dar nu l-ai regretat deloc? Am lăsat o prietenă să spele foarte multe haine la mine cât timp părinții mei nu erau acasă pentru că mașina ei de spălat se stricase și mai avea 5 frați. Nu puteam să-mi las cea mai bună prietenă să meargă cu hainele murdare la școală. Familia mea nu era deloc săracă, însă părinții mei erau foarte zgârciți și stricți în același timp. Deoarece mama spăla haine foarte des, nu m-am gândit că își va da seama că am folosit mașina. Cu 2 minute înainte să terminăm ultimul rând de haine, părinții mei au ajuns acasă. Deși erau drăguți cu prietena mea, mi-am dat seama după privirea mamei că urmează să am probleme. Au așteptat până a plecat acasă ca să mă pedepsească și să țipe la mine. Mi-au luat ușa de la cameră, laptopul, cărțile și orice altceva care ar fi putut să mă scape de plictiseală. În ciuda acestor lucruri, am continuat să mă ajut prietena fără ca ei să știe. Am avut noroc și nu am mai fost prinse de atunci. Ba chiar o ajut și cu bani, deoarece câștig 300 de lei zilnic doar mergând pe jos cu aplicația de pe profilul meu. Dacă vă interesează și pe voi, aveți link de descărcare în descrierea profilului meu de TikTok. Apasă pe butonul plus din dreapta pentru mai multe povești de pe Reddit.